YouTube, vă salut cu stimă și respect pe toți abonații și telespectatorii mei și bine v-am regăsit la un nou episod. Continuăm aici din seria cu God of War Ghost of Sparta. Vedem ce reușim să facem. Îi dăm load game și vedem că nu ne-am mai șters salvarea. Și avem total time 2 ore și 11 minute. Vedem ce reușim să facem și în episodul de chat. Asta n-ar trebui să mai deschid, dar... Sper să nu mă aud eu prea tare sau jocul prea încet. Stați un moment. Dăm un boost mic. Foarte mic. Ok. Ok. Chat, n-am mai jucat God of War, am și uitat controlele. Bun. Ne continuăm fantastică călătorie în a-l găsi pe Deimos. Munții Aronii sau ceva gen. Era deschis? Ok. Nu am nevoie de astea. Pe aici pot să iau, nu mai pot să iau. Ok. Păcaturile astea trebuie să le iau așa. Supă de aripi. Creatură infernală. Sunt fraiere acolo. O să că nu mai știu. Aha. Nu așa. Nici așa. Cum dracu aruncau? Deci nu costă. Clar nici așa. Așa, chat. Bro, chiar că nu m-am mai jucat de mult. Ok, cred că trebuie să trec. Da, bun, am înțeles. Da, gen. Sari. Nu mai stau să deschid. Să-mi trebuie. Bun. Și acum ne dă ochii de ăla. Bun. Asta nu știu ce crește. Foarte bun și asta. Oulu. Nu știu dacă terminăm videoclipul de chat jocul. Dacă nu, amânăm mâine videoclipul de Evil West și continuăm cu asta ca să-l terminăm. Oh, bine, tu. Stai, nu dă pe ăsta. Care era? Ăsta. N-a să-ți dau. N-a să-ți dau. Fier armama ta de nenorocită și voi. Îmi place cum e chestia aia, îmi dă HP și deși lui damage. Bro, cum să reziști la astea?
Ok, mai dăm un save aici. Luăm frumos pași pe margine. La ce căldură aș vrea să fiu și eu cu Kratos în aventura asta. La el pare o idee mai răcoare ca la mine. Doar uite cum e aerul rece pe aici, printre pereții ăștia. Parcă deja simt briza. Ce simt briza de acolo? Mori, jigodi. Iar să dau fel aici. Ok, deci mă protejează de viscolul ăsta. Stai. Tot așa. Ce avem nevoie de punctele astea. Oh, ulu. Mai bine nu mai făceam ce am făcut. Oh. Bun, drăguț, și cum îl folosesc? Ok. Deci... Asta e cu multă putere. Kratos e chiar brutal. Hai să vedem ce mai putem să upgrade în chat. Aici. Deci avem chestia asta cu 12.350, deci putem să facem upgrade. Avem aurele de Sparta care nu prea mă interesează. Terrace Blade-urile le avem făcute, deci cred că... Cred că o să upgradez asta, că mi se pare cam cea mai bună. Da, clar o să fac așa. Și dau și cu un speed. Așa. O facem de max că merită, ne dă și heal, dă și damage. Na, asta nu am chef. Da, de fapt, dacă vă interesează, opriți voi. Ok, hai să vedem pe unde ajungem acum. Canionul... Ăla Soro, nu știu ce, ori e nume, ori e ceva ce n-am știut să-l traduc. Canionul lui Soro. Oh. Be warned, Ghost of Sparta. Do not pursue this path. The gods forbid it. The gods have no power over me, Thanatos. Where is my brother? If you persist, not even the fates will prevent me. Am activat eu cu Your path. subtitrele. Ares was unwise to believe you could serve him. Do not stand in my way, Thanatos. Or Thanatos. Ares' blood is not the only I will shed. Ce metodă bună să închei o conversație. Cât m-ați disperat voi pe mine, jigurilor. Stați că vă dau acolo. Da, nu le mai dau. Nu le mai dau chat. Luați așa. Luați cu de-asta, că vă face bine. Luați cu de-asta, fierar mama voastră de nenorocite. Luați așa. Ia așa.
Oh, haide. Ia medicamente aici. Ok, suntem pregătiți, suntem pe fază 3, 2, 1 și... Ok. Oh, ce-am crezut că mă duc direct în lavă. Oho! Nu pot să cred că am rămas fără chestie de albastră. Ar trebui să mă schimbă șarmile. Ok, hai să mai dăm și așa normal. De fapt, prima oară ar fi trebuit să scap de arcași. Ei mă încurcau cam cel mai mult. O să iau chestia albastră pentru că îmi trebuie. Dar nu vreau cu asta. Uci aici. No, leave me alone. Dar nu s-a făcut nimic, vere, abia dacă... Pare că nu suntem bineveniți aici, chat. Una din... frumoasele fete ale legelui Midas, transformată în... prin atingere într-o statuie de aur. Regele Midas al Macedoniei a fost... Nu știu mai ce dracu băgăm aici. Aolo. Lasă. Nu contează. Family friendly, guys. Family friendly. O să... De fapt, ba nu. Stai. Nu, cum? Așa. Credeam că sunt chesturi ascunse. Bă, stai ăla, cum s-a urcat aici? Ok, deci nu pot să-l sparg. Sincer, acolo nici nu m-aș mai chinui ca să iau atâtea chesturi cu orburi de-astea, orbițuri, nu știu cum să le zic. Fiindcă deja m-a burat de ce a fost mai important așa. Bă, văd niște chestii acolo jos, dar... Dacă pot să mă duc direct pe aici, nu văd de ce n-aș face. Nu mai stau să mă bat cu toate japițile alea. Ok, cinematic. Stay away. Stay away. Ok, cu metre stau, nu mă vezi unde sunt? Ne desparte un rău de lavă. Stay away. Sunt blestemat? Ești blestemat? Nu vezi? I touch. Orice ating? Au. Midas. Midas. I didn't mean to. I thought. How could I know that she would? Oh, my daughter. My beautiful little girl.
Nu plânge cum e, ți-ai dat valoare, n-ai făcut nimic rău. Bă, dar gen, el s-a atins pe... El s-a atins pe el. Trebuia să transforme și ăsta în aur. Whatever stinks. Am I in Hades? I must be. Finally, I know what I must do. S-a transformat? N-avea... Oh, nu. Nu. Wow, ce... Asta e multă putere. Da, ok. Iar face figură butonul. Ok, chat. Ok. Punem pauză și revenim. Ok, chat, am revenit. Am folosit thumbstick-ul de pe touch. Și acum ne continuăm drumul. Am tras un pic de tavanul peșterii, să zic așa, de partea superioară. Și acum trebuie să o luăm pe aici, așa. Nu putea să-mi fie greșeli să bile în piatră direct. Trebuie piatră de asta. Și acum presimt că apar cărcăieși de ea pe... aici, pe partea superioară. Nu? Pe engine. Bun. Bă, e ceva și asta. Da. Lasă-mă să-l și eu dacă mi-l arăți. Inelul regelui. Kings, inelul regilor. Ok. Mamă, pe cacouri, trebuie și mâncați. Stați. Stați așa, chat. Am zis eu că nu mai iau de-astea, dar e o necesitate. Și asta și mai și nevoia compulsivă de a termina scorul cu... De a termina jocul cu un scor de asta la asta. Cu toate că știu că nu termin cu 100%, dar... Nici nu știu sigur dacă arată așa ceva. E ceva ce vreau să știu, că am terminat jocul cu un scor cât mai mare. Sau că am încercat să fac cât mai mult din el. Nu sunt bun în direct. Da, de fapt știi ce? Aoleu. Bă, dar mai lasă. Haide. La limită. Păi nu. Aoleu. Ok, deci nu merge. Bă! Luați cu de-asta. Wow!
Ok. Asta îmi trebuie. Am ceva pe aici, pe partea asta, nu? Chest gold. Pe de gen... Eu cum ar trebui să-l deschid pe ăsta? Trebuie să-i dau cu de-asta? Ah. Și gen, am putut să fur alea din el? Nu? Eu. Da, irosesc astea. Wow. Nu mai să-ți deschid ăla de heal, că... De fapt ar fi... Nu mai. Lasă așa. Nu. Ok, și acum? De ce? Păi și cum ai fi vrut să... Ce m-am încurcat eu sau n-am luat-o bine pe unde trebuie? Ok. Doar n-am cum să sar dacă... Nu? Nu pot. Și cum ar trebui să... Stai. De ce am venit? De unde am venit? Nu, de aici am venit. Bă, nu mă, ce am? Aici pot să mă duc în sus și aici pot să iau la dreapta, dar... Na, ok. $13.396. Chiar îmi place God of War. Ok. Aoleu. Eu credeam că mă duce pe lavă, gen, că o folosesc pe post de barcă sau ceva gen. Ok, văd checkpoint-ul. Oh, regele Midas. Stai, mă, că nu-ți fac nimic. Cred. Oh! Bă, de ce are Kratos cu el? Adică ăsta nu i-a făcut nimic, el să stea departe. Ok. Deci vreți să ne batem, nu? Îmi doresc. Stai așa. Oh, doamne, doamne. Stai, mă. Mamă, să-i bucățile astea te nenorocește. O, da. Mă, câini ăștia... Da, pe el de ce nu-i atacă, doar nu stai lui? Oh.
Parcă îmi pare și rău de el. Și fără mână. Și să te ia unul de ăsta la bucăți așa fără motiv. Păi mă rogi tu, eu nu ți-aș face nimic, dar dacă bezmeticul ăsta are nevoie de tine. Oh. Why won't the gods let me die? Mă, teoretic, n-a murit atât de dureros. Adică dacă l-a aruncat în lavă și probabil că a ars puțin și după s-a transformat în aur. Dar acum are mai multă valoare, e de aur. Hai că nu e atât de rău. Alții și-ar dori să fie de aur. Cred. Eu nu mi-aș dori să fiu de aur. Dar probabil că nici n-ar fi mișto. Vreau să salvez eu. Ok, hai să vedem cu asta ce upgrade-uri putem să facem. Ok. Asta e la ochiul din Atlantis. Da, hai că îl upgradez pe ăsta. Ok, următorul cât îmi ia? 11.500, 11.244. Și când crezi că ai destule să faci cel puțin 2 upgrade-uri, n-ai destule. Bu! Lăsați-mă să respir. Oh. Stai că nu știu dacă trebuie să o iau pe aici sau... Oh, e ceva aici. Nu mă, stai pe jos ce e. Interesantă scări apropo. Asta n-am nevoie că heal îmi iau oricând. Ah, bun. Și îmi dă cornul ăla? Nu. Pentru chesturile alea chiar se merită. Oh, drăguț. Bro, da, am intrat în el, l-am făcut praf. Gata. Ok, aici avem nevoie de ăsta albastru. Nu, avem full. Ok, să upgradez ăsta. Furia lui Poseidon. Ah, ok. Asta chiar vreau să o testez. Oh, haide.
De ce m-am dus înainte? De prost. Să mor tu. Măcar dacă mi lipsa upgrade-ul. Hai. Hai, mă. Oh, nu. Ok. Salvăm aici. Ca de obicei, cine vrea să citească pune pauză. Asta trebuie să... Ba nu, trebuie să-l tai. Oh, Are picante la pachet. Oh, hai. A dat un pasăreu? Da, n-ai... Ia mă să testăm asta. Da, așa. Hai să vedem care e faza cu asta. Oh, da, chiar ține mult mai mult. Bro, ce OP e! Dar cred că consumă și mai... Glumești, mă. Da, să-ți dea de te speri de aici că ești nenorocit. Nu stai că pe asta vreau și asta să dau finish. Ok, voi mă cam enervați deja. Bro, sunt chiar doi? Vine aici. Ia-te încoa și tu. Lasă-ți dau. Cum era Sakani Inazuma 11, tornado de foc. Cine s-a uitat știe. Nu. Ok, și acum... Drăguț. Ia zi cât am filmat chat. 33 de minute. Hai că mai merge. Mai merge. Cel puțin pe următorul punct de save. Asta să-l dau cu de-asta. Kratos knew that deep within the raging abyss lay the answer to a question he was not yet prepared to ask. Was Deimos still alive? Probabil că încă. Ar fi chiar nasol să... Ok, deci cam... Oulu. Nu prea aș vrea să-i omor pe ai mei pentru că și mă ajută. Așa că o să încerc să îi ajut cam cât pot și eu. Fără să îi rănesc pe ai mei. Dar nu prea
Ok, deci tu arzi. Bun. Tot așa băiesc că vine cavalerie. Da. Mi-a dat cavalerie. Bă, știi ce? Hai, lăsați-mă în pace, dați-mă Spirit Island, simțiți că prea... Ai, bro, lasă-mă în pace. Ia de asta. Am o să-ți sar în cap o jigodie de asta să înceapă să te ciugulească. Deci nu e posibil! Câtă viață m-am? Oh, știu. Bro, mi-a trăznit omul. Oh, haide. Bă, dar nu-mi dau seama, alele de random sau le au target pe mine? Da, au target. Clar au target. Bine că nu dăm mult damage. I-am dat fake la fraiere. Da. Ok. Stai mă așa. Ok. Am încercat și asta ceva, dar nu prea a ieșit. Oulă, bă, ce-i asta? Asta mă sărută, ce-mi face? Ok, ok. Da, apăs, apăs! Asta trebuie să întâmple. Ok, și acum? Da, unde sunt? Atlantis? Atlantida? You have desecrated my kingdom! I shall not forget this, Ghost of Sparta! You will answer for this affront! Cam ursus moșu. Eu să-mi văd în cutioare de călătoria mea. Da-mi dă și mie. Gata. Păi cred că o să iau ăsta. O să iau și ăsta. Dăm un save. Și... cred că aici ne oprim cu episodul chat. Cred că aici ne oprim cu episodul, că am filmat deja vreo 40 de minute. Păi ce să mai zic, cam asta a fost. Eu sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut nu uitați să lăsați și voi acolo un like, să mă abonați, deoarece mă ajută foarte mult.
puteți să dați și share, adică nu mă supăr. Și noi ne vedem pe data viitoare. Pace!